Unde mergem, Zoe? Mergem party. Ce party? Party acolo. Zoe, dar nu stă mult. Nu stă. Run! Zoe, stai cu mine! Putem pleca, Zoe? Mergem? Nu, mergem party. Party acolo și aici. Cât stăm? Puțin și acolo. Wow! Dad, this is a big parking castle. Let's go inside. What do you want to... Zoe, dar tu ești îmbrăcat așa frumos, acum o să te murdărești în party? Nu. You sure? Sure. Nu-i frig, nu-ți frig. Este perfect. Zoe, ți-e frig? Look at me, let me see if you're cold or not. Ok, run, hai! Go! Vicky? Nice. Dipterocarpus aluatus. What? Oh, what? Filmezi? Sorry. E un copac din Vietnam. Dipterocarpus aluatus? Da. Oh my goodness. Oh my god, Zoe, look at the castle. Bye bye, Zoe. That kid face me. Hey, the tiger. Okay. Can you get down? Tata, nu sunt gata, e party mare. Mergem? Acum? Da. Nu, e party mare aici. Hai să mai jucăm aici și aici. Please. Hai să mergem acasă. Acasă. Nu ați mers stăm aici. Please. Cât vrei să mai stăm aici? Mai puțin. Okay. Go. It's all yours. Go, have it.